Folosim termenul de psihotronică și nu parapsihologie, deoarece parapsihologia, pe lângă psihologie, deci având semnificația aceasta, sugerează un domeniu vitregit care nu poate aspira la statutul de știință, o paraștiință. Termenul de psihotronică sugerează un domeniu original care, prin studiul forțelor psihice, poate produce mutații tehnologice revoluționare, termen care, neavând tangență cu alte științe consacrate, nu poate fi considerat o anexă acestora, așa cum sugerează parapsihologia. Cercetările în acest domeniu au fost foarte extinse în secolul trecut și începuturile acestui secol, când a existat o adevărată modă, toată lumea făcând experiențe și studii în fenomene ținând de psihismul uman, pe care nu le înțelegea, dar le cerceta cu mare atenție, încercând să descopere adevăratele fenomene paranormale și să înlăture falsurile și șarlataniile. Oameni de știință cunoscuți, cum ar fi William Crookes, Camille Flammarion, Lombroso, și-au pus renumele în joc studiind aceste fenomene și încercând să le analizeze cu datele și metodele științifice existente în acea perioadă, în ciuda confraților, pentru care era mult mai ușor să adopte politica struțului, negând existența lor pe motiv că așa ceva nu poate să existe, deci nu există. Crookes, chiar la un moment dat, se exaspera de confrații dogmatici, face o afirmație foarte sugestivă. Nu afirm că au fost posibile, atest numai că s-au întâmplat. Alan Hynek, astronom american, oferă o explicație foarte pertinentă asupra șocului pe care îl suferă un om de știință consacrat în fața unui fenomen care nu se încadrează în legile fizicii cunoscute, el afirmând: când mintea este confruntată pe neașteptate cu fapte care sunt într-adevăr incomode, care refuză să se insereze în imaginea lumii înconjurătoare admisă în mod obișnuit, asistăm la un efort disperat de a depăși acea ruptură, mai degrabă emoțional decât intelectual, căci aceasta, din urmă, atitudine ar cere o recunoaștere cinstită a insuficienței cunoștințelor noastre. Se fac eforturi frenetice, fie pentru a găsi o explicație ad hoc, care să salveze fenomenul, fie pentru a discredita datele. Când suntem puși în fața unei situații care depășește cu mult capacitatea noastră de înțelegere, se pare că intră în funcțiune o cenzură mentală care tinde să blocheze sau să evite un fenomen prea straniu și să ne facă să căutăm refugiu în ceea ce ne e familiar. Sfârșitul secolului trecut și începutul secolului nostru găsește fizica în expansiune începând de la 1895, când se descoperă radioactivitatea, apoi efectul fotoelectric și teoria relativității, supraconductibilitatea, electromagnetismul, toate acestea așezând fizica pe un piedestal mult mai înalt decât al celorlalte științe. Această poziție oferă fizicii o hegemonie, un rol de lider deasupra celorlalte, influențându-le direct și orientându-le către studiul fenomenelor care pot fi măsurate și reproduse în laborator, fenomenele paranormale nefiind ușor accesibile acestei modalități de studiu. Urmărind această orientare, s-a ajuns în biologie la studiul genelor, studiul ADN-ului și putem spune cu precizie compoziția chimică a unei celule, putem să construim celule, dar nu putem să le dăm viață. Inclusiv lumea științifică acceptă neoficial existența telepatiei, deși fenomenul e cunoscut de foarte mult timp. Nu știm dacă radiațiile sunt electromagnetice, pe ce frecvență se propagă sau lungime de undă au. Există oameni care sunt imuni la foc sau după pregătire rituală, oameni obișnuiți care devin imuni, despre care s-au făcut multe filme documentare, însă acceptarea acestor informații ca atare ar pune fizica și fizicienii dogmatici într-o poziție foarte delicată, fiindcă legile fizice actuale nu permit existența acestor fenomene. În acest caz, fizicienii, ca să nu strice echilibrul științific interior, acționează conform explicației dată de Hynek, negând existența sau ignorând pur și simplu fenomenul. Tot același tip de reacție se întrevede în afirmația excepția întărește regula. Conform acestei logici, cu cât sunt mai multe excepții de la regulă, cu atât regula e mai întărită. Reîntorcându-ne la fizică, observăm că orientarea acesteia este studiul cât mai în profunzime al materiei, spargerea materiei în cioburi cât mai mici și studiul acestora, orientare care a dat rezultate în acest secol, toată tehnologia atomului derivând din aceasta. Acum, valențele pozitive ale acestei direcții s-au epuizat. Trebuie ca cercetarea
să se întoarcă spre studiul ansamblului, căci așa cum nu poți obține informații despre pădure studiind formațiunile intracelulare din celulele scoarte de copac, nu poți obține informații despre univers prin studiul gluonilor atomului de hidrogen. Suma elementelor componente într-un sistem complex este cu totul alta decât sistemul ca atare, mai ales când este vorba de un organism uman sau animal. Componenta chimică a organismului uman o cunoaștem foarte bine, dar dacă punem alături cantitățile de apă, elemente chimice, oligoelemente, nu vom obține un om. Din punct de vedere genetic, ne deosebim de cimpanzeu doar prin 2% gene și dacă un extraterestru ar studia numai compoziția și modul de aranjare a genelor, ar putea spune că între om și cimpanzeu sunt diferențe minore. Pentru noi e greu de crezut intuitiv că între apa obișnuită, care e indispensabilă vieții, și apa grea, care e apa morții, există o diferență doar de un singur neutron. Ce poate oferi studiul fenomenelor paranormale și de ce credem că psihotronica va fi știința secolului 21? Studiul telepatiei poate revoluționa telecomunicațiile, undele telepatice nefiind declarate de niciun fel de obstacol, putându-ne imagina posturi ce emit unde telepatice audio și video fără a mai fi necesare receptoare, imaginea și sunetul formându-se chiar pe scoarța cerebrală. Din păcate există și o dimensiune militară a acestor cercetări și anume posibilitatea de inducere de stări de apatie, de insubordonare în cazul unui atac sau influența la distanță a conducătorilor militari și politici, care se ia astfel hotărâri greșite. De aceea, o națiune este obligată să studieze aceste fenomene chiar numai pentru a ști cum să se apere de astfel de atacuri telepatice. Ca să nu fiu acuzat că fac science fiction, pot recomanda o carte scrisă în jurul anului 1924 de Paul Jaco, Hipnotismul la distanță, care, de fapt, este un manual de influență la distanță. Pentru cei care pot să se antreneze în jur de 2 ore pe zi, după o lună autorul afirmă că se poate observa efectul influenței. Este foarte interesant că persoana țintită nu conștientizează că e manevrată, modificarea operându-se la nivelul subconștientului, la fel ca și în starea de hipnoză. Dacă acestea erau valabile în 1924 și dacă au existat țări care au studiat intensiv aceste fenomene, nu e imposibil ca acum să existe sisteme operaționale de acest fel bine puse la punct. Trebuie remarcat că începând în 1924 există un centru de cercetare a fenomenelor paranormale în fosta Uniune Sovietică, centru care s-a menținut indiferent cine conducea la Moscova și care cu siguranță există și în Rusia de astăzi. Domnul dr. Eugen Celan, în Războiul parapsihologic și telepatia, deci lucrări pe care dumneavoastră le cunoașteți, afirmă că e foarte probabilă influențarea unor oficialități americane în anii 70 și folosirea în război din transmiterea tehnicilor de influențare la distanță. Telecinezia, levitația, fenomenul poltergeist pot fi încadrate ca evenimente în care se produce o anulare sau o diminuare a gravitației pe care organismul uman o face fără efort sau cu un consum minim de energie, ceea ce nu concordă cu legile fizice. Stăpânirea acestor fenomene a revoluționat transporturile, călătorile spațiale, evoluția civilizației umane, levitația fiind visul de veacuri al omenirii. Un fenomen și mai interesant, dar despre care se vorbește mai puțin, e așa numitul aport de obiecte care trec prin ziduri și ajung acolo unde există mediumul. Dacă acceptăm fenomenul ca existent și din acest punct de vedere e greu să ne îndoim, fiindcă experimentele s-au derulat sub o strictă supraveghere, ajungem la concluzia că e de fapt o dematerializare și o rematerializare a obiectului respectiv, fiindcă numai în acest mod se explică, iar cu posibilitatea materializărilor și dematerializărilor, nici science fiction nu lucrează obișnuit cu aceste noțiuni. Studiul și eventuala reproducere la scară industrială a acestui fenomen este atât de fascinantă încât ar avea atâtea implicații, atât în tehnologie civilă cât și militară, încât țara care ar stăpâni această tehnologie ar putea să stăpânească lumea. Radiestezia, înțelegând prin acest termen domeniu care se ocupă cu descoperirea de izvoare, zăcăminte, falii geologice, concentrări energetice, ar putea oferi atât un nou instrument de detecție în geologie, cât și posibilitatea de prevenire a cutremurelor.
Radiestezia ca detecție în domeniul militar a fost folosită în al doilea război mondial de trupele germane din Africa Corp pentru descoperirea de izvoare, dar și de trupele americane în războiul din Vietnam pentru descoperirea de lucrări genistice subterane. Astăzi, în Taiwan, nu se construiește nimic fără o prospectare radiestezică efectuată de maestri care percep până la $2000 pe metru pătrat. Prospectat, dar se pare că merită, economia Taiwanului cunoscă ritmuri de creștere foarte mari. Cercetări efectuate de noi descoperă un câmp energetic ce se produce prin stresarea mecanică, torsiune, tracțiune, comprimare, fără a depăși limita de elasticitate. Acest câmp, pus în evidență până în prezent numai prin metode biologice, nu e similar niciunei forme de energie cunoscută. Incombustibilitatea cu varianta cea mai mediatizată, mergătorii pe cărbun aprinși, și pentru că există materiale a căror veridicitate nu e pusă de nimeni la îndoială, e pur și simplu ignorată de către fizicieni, pentru că singura explicație posibilă ar fi aceea că organismul uman are capacitatea de a emite o energie de sens contrar energiei calorice pe care o anulează astfel încât aceasta nu mai este nocivă. Vă rog să nu mă întrerupeți. Am rugat fără întreruperi, nu este o ședință publică, este o reuniune științifică. Lucrările trebuie să se desfășoare fără comentarii, discuțiile se fac la sfârșit. Mulțumesc. Au fost și cazuri prezentate la televiziunea română, unul din aceste cazuri fiind o fetiță ce avea capacitatea de a atrage diverse obiecte care rămâneau lipite de palma ei sfidând gravitația. Fenomen care la prima vedere nu pare ceva deosebit, dar analizând imagine cu imagine, se poate vedea că fenomenul nu e repetabil de către o persoană obișnuită, indiferent ce manevre ar face. Acceptând realitatea ca atare, există o singură ipoteză care ar putea explica fenomenul, și anume un efect antigravitațional sau o forță care nu e magnetică, ce poate să atragă similar electricității statice orice obiect, indiferent de compoziție. Din expunerea acestor fenomene, foarte bine studiate, dar cu implicații deosebite asupra științei viitoare, cred că veți putea fi de acord cu mine că psihotronica va fi știința ce va revoluționa secolul 21, iar studiul ei este imperios necesar pentru orice națiune care vrea să-și folosească singură